Pentru că toate m-ați întrebat cine filmează making of-ul nostru, ea filmează. Păi cred că și eu mă fac influencer. De când vrei să începi pregătirea? Să stai la plajă. Mi-ar plăcea să muncesc aici. Suntem gata? Gata, merge sunetul. For next summer, or maybe something interesting for our Romanian tourists. Păi cred că și eu mă fac influencer. Vreau să fie pregătită pentru a fi om de turism. De când vrei să începi pregătirea? De ieri. Nu mai am cum, dar de azi da. Te bag în program, e un program foarte intensiv, e pas, pe repede ca să recuperezi tot ce ai pierdut. Ea este colega noastră Adriana, care face pentru noi making of-ul acesta pe care cu toții îl doriți, cum fac alea pe Instagram. Pentru că toate m-ați întrebat cine filmează making of-ul nostru, ea filmează. Mie mi-ar plăcea să muncesc aici. Ce să muncești aici? Să muncesc. Da? Să facă cameră. Da, îți place de copii, ori poți să faci aerobic, Face de ori copii sau să faci copii? sport. De ce vrei să faci tu? Să stau la plajă. Să stai la plajă, să... Da, Se plătește bine. foarte, foarte bine. Avem mari probleme cu țuțu. Deci e ultima tot timpul, ne-e și frică. Spune ceva nou. Da. You're like in a TV studio now. We are very excited to the next summer season.